Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O preacurată Maica Domnului, a puterilor celor de sus, împărăteasa cerului și a pământului, atotputernică, apărătoarea și tăria noastră, primește această cântare de laudă și de mulțumire de la noi nevrednicii robii Tăi. Înalță rugăciunile noastre la tronul lui Dumnezeu și Fiul Tău, ca să fie milostiv nedreptăților noastre. Să adauge harul Său tuturor celor ce cinstesc prea cinstit numele Tău și cu credință și cu dragoste se închină făcătoarei de minuni icoanei Tale, că nu suntem vrednici să fim miluiți de dânsul, dacă Tu, Stăpână, nu-L vei milostivi asupra noastră. Ție toate sunt cu putință de la dânsul și pentru aceasta năzuim la Tine, că ești acoperitoarea noastră și grabnică ajutătoare. Auzi-ne pe noi cei ce ne rugăm Ție, ocrotește-ne pe noi cu atotputernicul Tău acoperământ și cere de la Dumnezeu Fiul Tău să dea păstoriților noștri sfințenie ca să privegheze și să ocărmuiască sufletele noastre, ocărmuitorilor de orașe înțelepciune și putere, judecătorilor dreptate și necăutare la față, învățătorilor minte și smerită înțelepciune, soților dragoste și înțelegere, fiilor ascultare, asupriților răbdare, asupritorilor frică de Dumnezeu, celor mâhniți răbdare și bucurie duhovnicească, neînfrânaților înfrânare și nouă tuturor Duhul înțelepciunii și al cucerniciei, Duhul milostivirii și al blândeții, Duhul curăției și al dreptății. Așa, Doamnă, preasfântă, milostivește-te asupra noastră și asupra neputinciosului Tău popor, pe cei rătăciți povățuiește pe calea cea bună, pe cei bătrâni îi sprijinește, pe pruncii păzește și pe noi pe toți ne apără și ne ocrotește cu milostivirea Ta. Pe toți scoate-ne din adâncul păcatului și ne luminează ochii inimii noastre spre căutarea mântuirii. Milostivă fii nouă aici în această viață, iar la înfricoșătoarea judecată să Te rogi pentru noi către Fiul Tău și Dumnezeul nostru, că Tu, Doamne, ești slava celor cerești, nădejdea pământenilor. Tu ești după Dumnezeu nădejdea și apărătoarea noastră a tuturor celor ce ne rugăm Ție cu credință. Deci ne rugăm Ție, atotputernică și ajutătoarea noastră, și Ție ne predăm pe noi înșine, unul pe altul și toată viața noastră, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.